Oké, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4. Azaz. Fine. Clau, cred că poți să lași un pic mai jos, că poate că o să țip. Nu o să țip. Dar poți să lași un pic volumul mai jos. Bine, dragilor, numele meu este Raul, am 45 de ani, în vreo 2 luni. Sunt căsătorit de 23 de ani cu Dana, am 2 copii, Elias are 16 ani, Zara are 11 ani și sunt pastor de vreo 22 de ani și ultimii 18 ani din viața mea i-am petrecut împreună cu Cristi, cu Cristian Barbosu. Sunt pastor la Harvest Arad, îl cunosc pe Alex deja de câțiva ani. Aș vrea să știți că sunteți oameni foarte, foarte binecuvântați, să fiți sub leadership-ul lui, să fiți conduși de el și ne bucurăm tare mult să vă avem. Știi, există o vorbă la un moment dat să spune că dacă nu merge, Dacă nu merge Mahomed la munte, vine muntele la Mahomed. De ceva timp Alex mă tot cheamă în București, la voi, la biserica voastră și fie din cauza doctoratului, fie din cauza altor probleme, n-am ajuns la voi, deși mi-am dorit. Uite că a venit muntele la Mahomed, știi? Foarte tare, ați venit voi în zona noastră. Un lucru explicați-mi totuși, cum e posibil în București să parcați în așa fel încât sfidați, fii atent, voi sfidați legile fizicii. Adică când am fost acolo ultima dată, pur și simplu am rămas perplex pentru că am zis, nu, e imposibil, fizic. Da? Legile fizicii funcționează pe toată planeta, nu și în București. Adică, sincer, vă admir tare mult pentru felul în care supraviețuiți în jungla urbană din București. Foarte, foarte tare. Aveți respectul meu. Am auzit aici în limba engleză, nu știu exact, sunt persoane care vorbesc limba engleză, au nevoie de traducere? Nu. Ok. Perfect. Tema acestui seminar are de a face cu relațiile dintre băieți și fete, dintre bărbați și femei. Evident, ne vom referi la relațiile romantice, la relațiile de căsătorie. Ne vom uita la 3 stadii, pentru că probabil că mulți dintre voi sunteți undeva în următoarele 3 stadii legate de relațiile băieți-fete. O fază este, nu ești la momentul ăsta într-o relație cu cineva, evident, aștept să fii, te gândești să fii, sper să fii undeva acolo. Da? Ceva să se lege. Poate cine știe, chiar în tabăra asta. Pe de altă parte, sunteți alții care deja sunteți într-o relație, poate de 1 lună, poate de 6 luni, 1 an de zile și clar, e ca și cu o mașină bună. Ți-ai cumpărat-o, dar după aceea, știi, am optat pentru opțiunile astea la mașină, dar totuși parcă ceva ar fi fain să fie altfel. Da? Și poate așa ieși tu în relația cu el, cu ea, lucrurile merg ok, e o relație faină, vă iubiți, țineți unul la altul, dar, știi tu, lucrurile alea mici, dacă n-ar face cu tare gest, dacă ea ar fi un pic mai altfel, știți voi la ce mă refer. Adică, faza a doua este faza în care ești într-o relație și clar, relația aceea ar trebui să meargă undeva mai mult sau mai puțin înspre căsătorie. Faza a treia este când sunteți deja căsătoriți. Și am înțeles de la Alex că în tabăra voastră sunt aici câțiva care deja sunt căsătoriți. Apropo, sunteți cu noi câțiva care sunteți deja căsătoriți? Mâna sus? Sigur, perfect. Uite și acolo. Foarte fain. Ei bine, ce vrem să facem în cele ce urmează este să începem să vorbim în toate cele 3 sezoane, ok? Dar o să vedeți cum o să facem. E foarte mult material, sunt foarte multe lucruri de povestit, sunt foarte multe nuanțe, feelings, emoții, gânduri, idei, întrebări, frustrări, frământări, toate ca un game. Și cel mai bine este să începem să tăiem toată povestea asta pe niște felii, ok? Nu o să trebuiască să notezi nimic, deși eu am venit cu handouts la un moment dat, dar am înțeles că n-aveți pixuri. E ok, nu e o problemă. Tu ai pix! Vrei handout?
Dar nu o să te ajute, pentru că o să-mi readaptez toată cuvântarea. Da, deci ești super. A doua parte din materialul ăsta va fi foarte, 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 foarte fain. A doua parte este un material care noi în fiecare an îl prezentăm la cei care vin la premarital, adică la cuplurile care vor să se căsătorească. Și nu exagerez dacă vă spun că it's life-changing. Adică de 22 de ani de când sunt pastor și de vreo 15 ani de când tot prezint materialul ăsta, vă spun și pe baza experienței, n-am avut situații în care când prezint materialul ăla, oamenii să zică, băi, tată, la asta nu m-am gândit, ce tare, ce fain. Da? Așa că doar vreau să vă ridic un pic așteptările astea și în ideea în care dacă prima parte nu te prinde, e ok, nu neapărat dau bătălii mari pe prima parte, dar a doua parte, acolo ar trebui să te trezești. Ok? Deci la prima parte e ok să moțăi, la a doua parte ar fi fain să fii super engaged și super prins. În prima parte aș vrea puțin să ridic câteva întrebări foarte simple, foarte banale. Încă o dată nu uitați, bătălia mare nu o să o dau pe prima parte, ci pe a doua parte. Și o să vedeți cum lucrurile merg. Dar în prima parte, în special pentru toți aceia dintre voi care la momentul acesta nu sunteți într-o relație romantică cu un băiat, cu o fată, aș vrea să ridicăm niște întrebări. Ok? Și întrebările sunt ceva de genul: pe ce construiești relația pe care vrei să o stabilești cu băiatul sau cu fata respectivă? Când începi să construiești? Adică când intri într-o relație? Apropo, cu cine ar trebui să intri într-o relație? Da? Și am mai pregătit aici o întrebare: ce fel de relație? Adică despre ce vorbim? Okay? Sunt câteva întrebări, hai să ne jucăm puțin. Nu uitați, regula cu care pornim, nu dăm bătălii mari pe prima parte. Adică nu vă așteptați la un material super complex și tare și meseriaș pe prima parte. Asta o să fie în a doua parte. Da? Și vreau să vă spun tuturor acelor dintre voi care încă nu aveți o relație, că și pentru voi a doua parte va fi, sper eu, life-changing sau ceva ce-ți schimbă un pic perspectiva legat de relațiile pe care vrei să le urmărești în viața ta. Ok. Păi, hai să vorbim puțin. Când începi să construiești o relație? Și nu la întâmplare spun ideea de construire, pentru că nu știu care e percepția ta despre o relație cu o fată sau cu un băiat, dar o relație nu este o chestie mecanică, este o chestie organică, e o chestie care se construiește. E ceva ce pornește de undeva și ajunge undeva. Ok? Din păcate, cei mai mulți dintre noi facem greșeala că lăsăm lucrurile la voia întâmplării. Ok? Dacă te uiți la o grădină și o vezi plină de buruieni, a fost o grădină lăsată la voia întâmplării. Are plante? Are viață? Da! Dar îți buruieni. Nu e nimic profitabil, nu e nimic folositor on long term, pe termen lung acolo. Din păcate, multe din relațiile băieți-fete în zilele noastre, chiar și în context creștin, arată ca și o grădină de buruieni. E acolo ceva, e savage, e wild, și nu e aducător de valoare. Buruienile nu sunt valoroase, noi știm asta. Ei bine, din păcate, și probabil că deja câțiva dintre voi ați avut astfel de relații la care dacă te uiți astăzi înapoi zici, păi, tată, cu ce m-a ajutat? A fost pierdere de vreme. Stai, a fost experiență. Da? Și dacă spui asta, ai salvat situația. Ok, când construiești? Păi aici este o primă problemă. Trebuie să-ți alegi momentul în care începe o relație, pentru că momentul contează. Hai să vă dau ilustrația cu omleta. Nu râde, mă. Nu, dar serios. Există, eu știu că mă crezi, dar există o corelare fundamentală, ontologică, existențială între o omletă și o relație băieți-fete, da? Între băieți și fete. Fii atent care este. Dacă ai lua un copil mic și l-ai pune să facă o omletă, probabil că o să facă un dezastru. Nu e suficient de matur să gestioneze toate lucrurile, ca și timing, ca și tot ce e acolo, da? Asta e o primă problemă. Cântarea cântărilor 8:4 spune:
Vă rog fierbinte, fiice ale Ierusalimului, nu stârniți, nu treziți dragostea până ce nu vine ea. E nevoie de o anumită maturitate. E nevoie de o anumită maturitate umană, dar și o maturitate spirituală ca să poți să gestionezi o relație cu o fată, cu un băiat. Clar, 14 ani, 15 ani, am boyfriend, am o prietenă, cât de tare. Întrebarea este la 14, 15, chiar 16 ani. Ești matur? Poți să faci omleta aia cum trebuie? Adevărul este că nu ești. În biserica noastră noi încurajăm foarte mult tinerii să înceapă, și chestia asta o să vi se pară bizar, îi încurajăm pe tineri să înceapă o relație cu un băiat, cu o fată, de la vârsta de 18 ani încolo. De ce? Sună ridicol, nu? De ce? Pentru că îi încurajăm foarte mult ca în acei ani, 14, 15, 16 ani, mai degrabă să crești fizic, să crești mental, să crești emoțional. Nu de puține ori omleta se arde și iese praf datorită faptului că nu ești matur emoțional, nu ești matur mental, nu ești matur fizic pentru ceea ce urmează. O relație cu o fată, o relație cu un băiat consumă enorm de multă energie. De aceea și cuvântul lui Dumnezeu spune, nu trezi dragostea până nu vine ea. Adică există un timp, în Eclesiastul 3:8 spune, iubitul își are vremea lui. Există un sezon pregătit de Dumnezeu în care vei fi chemat să iubești, numai să poți. Și asta e valabil și sexual. Dar nu acum. Nu așa. Când începi să construiești? Nu o să-ți spun eu ție când să începi tu o relație cu o fată, cu un băiat, dar îți spun, începe în momentul în care ești matur și fizic și mental și emoțional și, atenție, când ești matur spiritual. Când ai atins un nivel de maturitate spirituală. Vezi, permisul. De ce statul român nu ne dă permis la 14 ani? Interesantă idee, nu? Păi unii nici la 18 ani, chiar dacă 18 ani nu sunt capabili să conducă, și nu mă refer la voi, vorbesc în general. Pentru că nu sunt suficient de matur. Vezi, la 18 ani am hotărât să dăm tinerilor permisul în România, dar oare de ce? La 12-13 ani deja vezi băieți și fete împreună îmbârligați. Problema este că se arde omleta. Se arde omleta. Și odată ce ți s-a ars omleta odată, pentru că ați fost imaturi, iartă-mă, ați fost proști, și nu o spun într-un sens peorativ sau de acuză, literalmente, există perioada aia de 12, 13, 14 ani când ți se pare că ești extraordinar de matur, dar nu ești. Încă coaja de la ou e acolo, pe funduleț. Începi să suferi din cauza imaturității tale, a greșelilor care se fac. Omleta se arde. Pe de altă parte, o altă situație în care omleta se arde este, poate că ești matur, fizic, mental, emoțional, spiritual, ești într-un punct bun și poți să gestionezi o relație cu o fată, cu un băiat, dar ești într-un sezon al vieții tale în care ești foarte focalizat pe mai multe lucruri. Îți dau un exemplu. Ești clasa 12 și trebuie să iei bacul. Ești la facultate și trebuie să te pregătești pentru licență. Nu știu, ești la master. Poate ești într-un sezon la serviciu unde împreună cu ai tăi aveți o afacere și un sezon atât de crazy. Ok, atenție, un alt moment în care n-ar fi bine să începi o relație este când ai alte bătălii de dat, alte priorități majore în sezonul acela a vieții tale și energia ta, focalizarea ta este pe alte direcții. Undeva cineva va suferi. Iarăși, omleta se va arde, nu pentru că nu ești matur acum, fizic, mental, emoțional, spiritual, ci pentru că tu nu ești acolo. Te-ai legat de fata aia superbă, te-ai legat de băiatul ăla super fain și nu ești acolo. Sau ești acolo pentru că tipa e crazy, băiatul e super tare, dar nu ești dincolo. Și dacă te gândești așa, în anumite sezoane ai anumite responsabilități. Și în sezonul acela, când trebuie să-ți iei tu bacul,
În sezonul în care trebuie să-ți iei licența, sezonul în care trebuie să fii acolo legat de viața ta vocațională, profesională, sau poate să fii lângă părinții tăi. Hei, fii atent, poate maică ta are cancer. Doamne ferește. E un sezon. Ce înseamnă să fii cu iubitul tău, cu iubita ta, dar să nu fii cu mama ta și mai are 1 an de zile de trăit? Hai să spun ceva. Următorii 60 de ani, numai să poți iubi și să fii iubit. Dar pe maică ta nu o să mai ai. Raul, de unde știi tu din astea? Știu pentru că eu am trecut pe acolo. Mama mea a murit în fața mea. Am ținut-o în brațe când și-a dat ultima suflare. Despre ce vorbim? Vorbim despre lucruri reale. Știu că pentru tine ajunge în sfârșit la o relație romantică superbă, ca în filme, ca în cărți, ca în benzile desenate. Nu. Înseamnă mult. Întrebarea este când. Când? De aceea, atunci când îți place de o fată, îți place de un băiat, puneți prima întrebare. Oare acum e un moment bun să încep o relație? Prima întrebare. Oare sunt suficient de matură, suficient de matur ca să nu ard omleta? A doua întrebare. Oare sunt suficient de focalizat pe altceva și atunci nu am timp să mă focalizez pe această relație? Sau dacă mă focalizez pe relație, încep să mă defocalizez de la niște lucruri majore din viața mea? Adică sunt capitole pe care va trebui să le închid și când le închid, uite, spre exemplu, bacul sau licența sau disertația sau, nu știu, situația de sănătate a mamei, ai închis capitolul acela, ok, acum sunt într-o altă fază a vieții, pot să mă dedic unei relații. Are sens? Ok. Aici am putea vorbi enorm de multe lucruri. Dar am ales doar să punctez câteva, ca și cum ar fi guidelines. Părerea mea, începe o relație după 18 ani. Părerea mea, până atunci, pregătește-te mental, emoțional, chiar fizic. Pregătește-te spiritual. Nu uitați că tu, ca băiat, tu ești chemat să fii preot. Preoția ta însă nu începe numai din momentul legământului. De facto, începe din momentul legământului, de la altar. Tu din momentul ăla ești preotul ei. Dar de drept, tu deja în momentul în care ești cu ea, ești chemat să ai o influență a preoției tale asupra ei. Să poți să o conduci spiritual, să poți să o sprijinești, să poți să o ridici, etc., etc., etc. Ok. Apropo, fetelor, foarte fain. Dacă îți place de un băiat și îl analizezi fizic, îl analizezi și umorul lui, cât de perspicace e, mental, intelectual, emoțional, inteligența emoțională, empatia lui, etc., etc., etc. Îl analizezi și din punct de vedere a preoției lui? Ce influență spirituală are asupra ta? Puneți și întrebarea asta. Asta a fost întrebarea când construiești, ca și timp. Hai să vedem a doua întrebare. Cu cine construiești? No, aici e fain. Pentru că Biblia vă dă un singur criteriu. Nu 2 criterii, nu 3, nu 5. Un singur criteriu. 1 Corinteni 7:39 îți spune singurul criteriu pentru persoana cu care să fii împreună. Zice așa, o femeie măritată este legată de lege câtă vreme îi trăiește bărbatul. Dar dacă îi moare bărbatul, este slobodă să se mărite, fii atent, cu cine vrea. Îmi place asta în Scriptură. Îți dă o libertate fantastică. Hei, sora, vrei să te căsătorești? Cu cine vrei tu? Frate, cu cine vrei să te căsătorești? Biblia spune, cu cine vrei tu? Bine, bă, femeie, da? Nu din alea. Apropo, am un material foarte bogat pe LGBTQ, dar probabil anul viitor. Ăla e foarte interesant, îmi place subiectul ăla. Dar, fii atent ce spune versetul ăsta la final. Numai în Domnul. Te poți căsători cu cine vrei tu, dar dacă tu ești un creștin autentic, dacă tu ai o relație vie cu Dumnezeu, Biblia spune, nu eu, da? Că partenerul tău ar trebui să fie în Domnul. Nu spune să fie baptist, nu spune să fie penticostal. Poate fi baptist și penticostal și să-ți dea o mamă de bătaie de nu te vezi. Sincer, am avut caz.
Și am întrebat-o, măi, dar tu, fată, cum de te-ai căsătorit cu așa un nemernic? Da, era pocăit, frate. Nu era, dar era de la Pentecostal. Asta este. Deci, doar ideea că e de la Bapti Penti, că e din context evanghelic, sau altceva, nu știu, creștin după Evanghelie, etc., nu este o garanție că tipul ăla va avea grijă de tine și va fi un tip real, autentic, sau chiar o femeie autentică. Observați, Scriptura nu spune să fie bapti. Nu, spune să fie în Domnul. Adică băiatul ăla, fata aceea, să aibă o relație vibrantă, vie cu Dumnezeu. Bine, Raul, dar și eu, de unde să știu eu dacă el e în Domnul? Păi, e foarte simplu. Puneți întrebarea cum gestionează banii. Puneți întrebarea cum își gestionează nervii. Puneți întrebarea cum gestionează sexualitatea și toată vibrația aia care apare între voi din punct de vedere sexual. Puneți întrebarea cum își gestionează relația cu părinții sau cu autoritățile. Puneți întrebarea cum gestionează relația cu biserica, cu Biblia, etc. Care sunt prioritățile lui. La un moment dat îl simți, îl vezi. Și aici aș vrea să ating, înainte să mergem mai departe, un aspect un pic sensibil. Pentru că mulți dintre voi acum în inima voastră o să ziceți, Raul, te înțeleg, eu știu, dar băiatul pe care eu l-am ochit e mai bun decât mulți pocăiți. Deci nu vă dați seama în 20 de ani de câte ori am auzit chestia asta. Adică am văzut baptiști mai răi decât el. Ăsta e bun, ăsta e fain, e cu respect, e cu... Ce vrei tu? Da, am înțeles. Raul, fata asta arată trăznet. Da, crede-mă că e și o fată bună, tu știi ce blândă e, tu știi ce faină e. Mă, e tot ca maică-sa. Ok, fain, ca maică-sa. Adică ca și maică-sa. Păi maică-sa e așa o femeie deosebită. Ok. Păi aici avem o problemă. Hai să vă arăt. Unde? Alex, unde mi-am pus Biblia? Așa. Un băiat care nu-L are pe Hristos, el nu are o autoritate, adică moralitatea pentru el nu este o autoritate absolută. Da? Moralitatea este mai degrabă ceva flexibil. Da? Am cunoscut o familie, erau creștini așa cu numele, nu mergeau la biserică, dar nu înjurau, nu beau, nu fumau. Băi, erau mai buni decât mulți pocăiți. Ok. Până ce se ajungea la diferite momente cheie. Spre exemplu, ea trebuia să ajungă la un post în învățământ în Arad și au plătit 2500 de euro ca șpagă ca ea să intre. N-au avut nicio problemă, li s-a părut normal. Astfel de exemple aș putea să vă mai dau despre ei. Cu alte cuvinte, moralitatea lor este flexibilă. Sunt oameni cum se cade, oameni buni, până când ajung la niște decizii. Și acolo își dau arama pe față legat de faptul că, de fapt, oamenii ăștia nu sunt oamenii ai lui Dumnezeu, nu sunt reali. Ok, așa este și cu băiatul acela. Tu te căsătorești cu el, e un tip așa de fain, băi, Raul, are un umor, e cu bun simț, e fain, e cum se cade, mă lasă să mă duc la biserică, nu mi-a pus nicio condiție. Până se ajung la niște probleme. Am avut astfel de cazuri de fete care s-au căsătorit din biserica noastră, au ajuns să fie maltratate, să fie bătute, să fie... De ce? Pentru că moralitatea pentru băiatul acela nu este o chestie absolută. Este o chestie flexibilă. Îți dau aici un exemplu și iertați-mă că o să vorbesc un pic mai pe șleau, da? Dacă ai un băiat care e prietenul tău și îl are real pe Iisus în viața lui, el nu o să se uite după fundul altei fete, pe stradă sau oriunde altundeva, pentru că are o chestie între el și Domnul. Autoritatea lui este aici. El nu face asta din cauza ta. El face asta din cauza lui Iisus. În timp ce acel băiat super fain, pe care tu ți l-ai ales în viața ta, absolut nu are nicio autoritate, el o să se uite după ce vrea el, când vrea el, cum vrea el. Asta e realitatea. Asta e realitatea. Am putea da multe alte exemple și în dreptul fetelor. Dar uite, eu v-am pus aici. Așa. Și vă rog frumos acum să fiți foarte atenți. O să mă adresez fetelor, dar exact în oglindă aceste lucruri sunt adevărate și pentru băieți, da? Dar mare atenție.
Dacă tu te căsătorești cu un bărbat necreștin, el nu te va încuraja niciodată în Domnul. Niciodată. Nu te va ridica niciodată vertical. 2. Nu te va învăța sau nu te va corecta în Scriptură. Băiatul ăla niciodată nu o să deschidă Biblia, nu o să-ți spună, hei, uite, draga mea, uite, iubita mea, ce înseamnă, uite, hai să ne întoarcem la Domnul, uite ce ne promite Domnul. Niciodată nu o să facă asta. 3. El niciodată nu se va ruga pentru tine. Ok, una dintre cele mai super chestii într-o relație maritală creștină este când soțul își îmbrățișează soția, își pune mâna peste ea, așa, da? Dar nu în sensul ăla, las că pune o mână pe tine. No, aia e altceva. Pune mână pe ea și se roagă pentru ea. Da? Îi fac asta cu soția mea, cu copiii mei. Întrebarea pentru fete. Cum se simte o femeie în momentul în care este îmbrățișată și soțul pune așa mâna pe creștetul ei și se roagă pentru ea? Ce simte ea? Protecție. Siguranță. Grijă. Foarte fain. Dragoste. There is a certain kind of closeness, connection. De ce? Pentru că omul este fizic, este și spiritual, dar este și duhovnicesc, da? Și când creezi conexia la nivel fizic, ok, sex, e fain, super, dar când te rogi și există o legătură în rugăciune, creezi o legătură și la nivel sufletesc, dar și duhovnicesc. Foarte fain. Apropo, există o statistică, o să vă placă asta, că în cuplurile care se roagă foarte mult împreună, așa într-un mod super deep și connected, au o viață sexuală foarte... Îmi place reacția lui. Adică au sex de foarte multe ori. Și vreau să vă întreb de ce. Care e legătura între, ai zice, Doamne, apără și ferește, între rugăciune și hâț-măț? Care e ideea? Ce râdeți? Ăsta e termen academic, hâț-măț. În București nu se folosește. Știu, v-ați delăsat acolo. Deci, care e legătura, ajutați-mă puțin, între rugăciune, o rugăciune din aia, connection, a deep connection între two souls, da? Și sex. Legătura. Adică de ce? Dacă există o relație de rugăciune foarte faină între cei doi, după aceea există și hățmăț. Intimitate, da? Păi hai să gândim așa, fetelor. În momentul în care fata simte că este iubită, că el este interesat în poverile ei, în problemele ei, în stările ei, în anxietățile ei și el o cuprinde și se roagă pentru ea, el este pregătită și pentru altceva. Okay? Din ce cauză foarte multe femei nu vor sex? Pentru că bărbatul cu care fac sex este un nemernic. Vrea doar fizic, dar nu e acolo și spiritual, sufletește. Dar vezi, în momentul în care ai un om care e credincios, autentic, care caută lucrurile astea, Dumnezeu așa a gândit lucrurile încât una influențează pe alta. Da? Dar un bărbat necreștin niciodată nu o să te îmbrățișeze și nu o să simți din partea lui acel suport spiritual foarte, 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 foarte fain. 4. Nu poți să ai încredere în el. Un credincios autentic are teamă de Domnul. Unul care nu e, nu are. Punct. Vă spun asta în atâtea cazuri de pornografie. Deci e nebunie. Aici se vede diferența între un soț care are teamă de Domnul și vrea să lucreze la problema lui pentru că e o chestie între el și Domnul și ăla care zice, bă, dar ce să zic, masturbarea pentru mine e ca și când mă șterg la nas. E normal. Nu? Percepții diferite. Da? 5. Nu-ți va educa și nu-ți va corecta copiii. Singura în casă care vei vorbi despre Domnul vei fi tu, femeie. Dar soțul tău? Mai mult, gândește-te când îi bagă în cap la copiii tăi tot felul de alte teorii legate de bani, legate de cum să facă cu fetele, cu băieții, cu examenele, să fure, să copieze. Că așa trebuie în viață. Dacă n-ai un soț credincios, copiii tăi o să plătească un preț.
6. Nu te va încuraja spre valorile biblice să mergi la biserică. Sunt atâtea momente în care ție ca femeie nu o să-ți vine să mergi la biserică. Pentru N motive. Soțul însă e cel care zice, hei iubi, hai să mergem, hai, e casa Domnului, hai să mergem. Da? Soțul tău o să zică, nu, las, ce are? Ce atâta biserică. Să faci milostenie, o să simți cu un caz, vrei să dai un bănuț. Și el o să zică, dar ce acum, tot timpul ne dăm banii la biserică și la săraci? 7. Nu va vedea binecuvântarea și mâna lui Dumnezeu. Vi se întâmplă o chestie faină în familie? Și tu zici, Doamne, slavă ție, ce minunat e Domnul, ce fain o lucra, uite ce minune a fost acolo. La care el o să zică, băi, ce baftă am avut. Înțelegi diferența? Ok, baiul e când bagă asta și în capul copiilor. Chiar am avut o minune în viața de familie și copiii zic, tati, eu zis că a fost baftă. Acum pe cine să credem? Pe mami sau pe tati? Nu știu dacă înțelegi. Atunci când te apropii de un bărbat, nu este vorba doar de ce simți tu acum, ci de ce vei trăi tu o viață întreagă. Nu e vorba doar de ce simți tu acum. E vorba de ce vei trăi o viață întreagă. Gândește-te la asta. Mai e o întrebare? Pe ce construiești? M-am gândit că nu o să am proiecție, n-am știut cum să mă adaptez aici și am mers old school. Ta-ra! Exact. Da, ce avem noi aici? Da. Care e cea mai importantă parte din povestea asta? Ciocolata, cireașa, biscuiții. Sunt unii mai versați aici, cred că ați mai fost la un astfel de curs. Păi, încercăm să ne imaginăm așa. În compoziția asta avem mai multe elemente. Avem cireașa, am putea numi sexualitatea cireașa, da? Foarte multe cupluri la a doua, a treia zi. La prima zi deja, sar direct hop-țop la hâț-măț. Deci hop-țop, hâț-măț. Deci astea sunt niște concepte care voi trebuie să le învățați, da? O să plecați acasă, băi, și de la ăla, curaul ăla din Arad, ce ați învățat de ăla? Hâț-măț. Sper să nu faceți asta. Ok, ce mai avem aici? Avem frișcă, avem topping, avem înghețată, evident, avem și ce-i bățul ăsta? Grisine. Ok. Dar exact cum spune aici deja cineva, există ceva ce ține totul împreună. De fapt, e baza, e susținerea la toată compoziția asta. Altfel, totul ți-ar fi... Da? Ok. Hai să vă vorbim un pic despre asta. Ce urmărim de fapt? Pe ce construim? Mi-aduc aminte când eu am început să construiesc relația cu soția mea, eram prin 97-98 când ne-am cunoscut și de la început am hotărât să punem acolo, da? N-am sărit la cireașă și am început câteva lucruri serioase. Da? Spre exemplu, mi-aduc aminte că am dat bătălii mari pe comunicare și indiferent de tiparele noastre, am zis, hei, noi vrem să fim un cuplu care comunicăm. Ok? Și țineți minte cum o clădire are niște stâlpi, da, care de fapt nu se văd, dar sunt acolo în rezistența clădirii. Exact la fel în relația noastră au existat niște elemente și una dintre ele a fost comunicarea și am învățat să comunicăm și să comunicăm, foarte important. Dar comunicarea poate fi de multe feluri, de aceea noi am vrut o comunicare transparentă, asta a fost a doua chestie, am vrut să fim transparenți. Okay? Tot timpul să-l aducem updated pe celălalt legat de ce simt eu, cum gândesc eu și așa mai departe. Un alt element pentru noi a fost încrederea. Pot să vă spun cu certitudine în prezența Domnului că în 22 de ani eu n-am avut o problemă de gelozie față de soția mea. Comunicarea, transparența, încrederea sunt deja niște elemente de structură care îți întăresc relația enorm de mult. Și cu siguranță ar mai fi câteva. Sexualitatea e acolo. Sexualitatea oarecum se naște din lucrurile astea și ranforsează lucrurile astea. Da? Există o relație de simbioză între sex și elementele astea. Iarăși, aici am putea vorbi enorm de mult. Poate facem o scurtă, o mini-conferință la București odată, ar fi foarte fain.
Dar ce aș vrea să vorbesc o secundă aici este legat de acest pahar. Paharul se numește gloria lui Dumnezeu. Ceea ce ne ține împreună, ceea ce ne face să avem toate lucrurile legate și toate lucrurile funcționale și adunate împreună și susținute și funcționale, este gloria lui Dumnezeu. Țineți minte ce spune Pavel? Fie că mâncați, fie că beți, fie că faceți orice lucru, să faceți spre gloria lui Dumnezeu. Ok. Acum e momentul unde pe unii dintre voi v-am pierdut, așa? Asta e genul ăla de talk unde zici, băi, ok, acum ne iau ăsta iarăși cu gloria, cu Dumnezeu, ok. Mi-ar plăcea să nu fie așa. Mi-ar plăcea să înțelegi cât de important este ca toate lucrurile pe care le facem în viața maritală să fie legate, ancorate în conceptul ăsta gloriei lui Dumnezeu. Da? O să vă sune ciudat ce o să vă zic acum? În cei 22 de ani niciodată ne-am pocnit-o pe nevastă mea. Și o să-mi spui, Raul, ce fain! Nu, nu-i fain. Adică e fain, nu asta vreau să zic. Adică nu-i ceva fain legat de mine. Vai, înseamnă că ești un bărbat fain și ce fain. Fain. It's not about me. Tu ca și bărbat, indiferent câtă mânie se adună, stres, frustrare se adună în tine, dacă ești ancorat în gloria lui Dumnezeu, de aceea nu o să o faci. Dar când nu ești ancorat în gloria lui Dumnezeu, nu ești ancorat vertical, nu dai socoteală lui, nu ești atent la el, nu ți-e teamă de Domnul, o să o faci, că-ți vine. Și eu nu sunt cu nimic mai pe jos decât tine. Noi suntem toți la fel. Ce vreau să spun este că acest concept al gloriei lui Dumnezeu, asta dă sens la toate elementele acestea. Da? Hai să fac mai o singură referire la sexualitate. O să vi se pare tare ciudat. Și mie mi s-a părut la început. Am avut un cuplu în biserică care au venit din niște traume foarte mari, și unul și altul. Și mai ales ea a venit din multiple relații cu tot felul de oameni și cu tot felul de persoane. Și a avut niște traume foarte mari până la somatizare. Probabil aceia dintre voi care ați trecut un pic prin psihologie știți ce înseamnă somatizarea. Înseamnă anumite stări emoționale care sunt atât de puternice încât deja le resimți în corpul tău. Un exemplu ar fi anxietatea, agorafobia. Da? Când ești undeva într-o mulțime mare, începe să-ți fie frică, să simți anxietatea și atunci ce faci? Somatizare. Mâinile încep să ți se răcească și încep să tremuri. Da? Țineți minte? Ok. Ea așa a ajuns să fie legat de sex. Deși acum s-a căsătorit cu un bărbat credincios, ei nu puteau să aibă o viață intimă. Și a fost groaznic. Și nu știu dacă vă vine să credeți, dar ceea ce a început să vindece familia lor a fost literalmente faptul că se rugau împreună înainte de viața intimă. Mi se pare crazy. De ce? Pentru că noi gândim foarte dihotomic, știi? Noi gândim sexul ca o chestie lumească, firească, acolo, și Dumnezeu e în cealaltă parte. Și cele două cam n-au treabă. Asta nu e adevărat. Dumnezeu a creat sexul. Apropo, 1 Corinteni 7 spune bărbatul și nevastă să fie împreună tot timpul. Da? Dumnezeu încurajează la sex. Dar la ce fel de sex? La un sex care glorifică pe Domnul. Și o să vorbim și despre asta imediat. Ideea era că în momentul în care ei s-au centrat în gloria lui Dumnezeu și erau acolo în Domnul, asta a adus liniște, asta a adus vindecare. De aceea, gândiți-vă la paharul ăsta și cred că ne ajută foarte, foarte mult pe ce construim. Ar mai fi un singur lucru, dar aleg să trec peste acel lucru, doar o să punctez scurt, ce fel de relație. Etapizarea unei relații între băieți și fete ar fi probabil în 3 faze. Faza de cunoaștere, între 3 și 6 luni. Asta înseamnă că nu suntem împreună, nu suntem boyfriend, girlfriend, nu ne punem pe Insta, yay, l-am luat, fraierelor. Am avut asta cu cineva, știi? Se băteau pe un băiat și până la urmă unul au luat pe băiatul ăla și postat chestia asta și după aceea au trebuit să intervenim pentru că nu a fost ok. Chiar nu a fost ok. În perioada de cunoaștere nu facem așa ceva. Este perioada de cunoaștere. Încercăm să vedem dacă ne potrivim, dacă suntem acolo unde trebuie. Iarăși, ar trebui să vorbim mult despre asta. Pe urmă urmează perioada de prietenie și mai apoi perioada de logodnă.
Astea sunt cele 3 faze. Acum, nu știu cum e obiceiul la voi, Alex, în zona voastră, dar în general și din cărți, legat de premarital, viață de căsătorie, cam astea sunt cele 3 etape. Ok, o să ne oprim acum aici. Dacă aveți întrebări până aici, după care o să zburăm aici înspre tablă. Întrebări legate de cele punctate, așa pe scurt. A fost de folos? Nu a fost de folos? Ajută? Nu ajută? Ok. Partea cea mai interesantă acum urmează. Aș vrea să, cu siguranță aveți Biblia pe telefon. Aș vrea să facem un exercițiu care eu cred că o să vă schimbe foarte, foarte mult. De-aia aveți încredere în procesul ăsta. Efeseni 5. Să știți că e foarte cald aici la voi. Și eu simt asta. Dar o să o scoatem la capăt. Ok. Efeseni 5 urmează partea aia super, super deep și super faină despre care vă vorbeam. De aia rugămintea este să fiți atenți. Important ar fi să vedeți ecranul ăsta. La terminare o să vă rog ca să faceți o poză. O să fie o schemă aici. Dar e foarte important ca fiecare dintre voi și cei de aici să vedeți tabla. Ok? Bun. Efeseni 5, versetul 21. Dacă aveți Bibliile deschise, hai să citim împreună. Versetul 21 spune: supuneți-vă unii altora. Ok. Foarte important să înțelegem că versetul ăsta este la mijlocul capitolului 5. Și până aici Pavel a vorbit despre biserică. Și acum Pavel spune: hei, supuneți-vă unii altora. Și în viața bisericii asta înseamnă că eu încerc să-ți ofer ție atenție, tu încerci să-mi oferi mie atenție, încerc să am eu grijă cu tine, tu încerci să ai grijă cu mine și așa unii față de alții avem o anumită grijă și ne dăm întâietate și niciunul dintre noi nu face în faze, cum am spus, legat de fata aceea care în sfârșit a reușit să pună mâna pe un băiat și a făcut în ciudă la altele. Asta nu e ok. Ca să închid povestea respectivă, ce mi-a plăcut la fata aia este că și-a văzut greșeala și s-a pocăit de chestia asta și a fost fain. Dar, supuneți-vă unii altora nu se referă doar la biserică. De ce? Pentru că în a doua parte a capitolului Pavel va vorbi despre relația dintre bărbat și femeie, dintre soț și soție. Și întrebarea mea este, oare ce înseamnă că în momentul în care tu, draga mea, tu, dragul meu, o să te căsătorești și o să ai o soție, o să ai un soț, Biblia spune, supuneți-vă unul altuia. Oare ce înseamnă asta? Și cum arată asta? Ok, ca să înțelegem și o să vedeți că aici o să ne întoarcem la final, în versetul 22, Pavel începe să ne explice ce înseamnă treaba asta. Dacă până aici ați moțăit, dacă până aici nu v-a plăcut vorbitorul, e ok. Acum nu e vorba despre vorbitor, e vorba despre conținut și aș vrea să te rog foarte, foarte frumos să fii foarte atent, pentru că ceea ce urmează e super mișto și este din Biblie și în următorii 50 de ani în viața ta, ori de câte ori vei deschide Efeseni 5, o să-ți aduci aminte de chestia asta explicată azi. Ok? Așa că, hai să vedem. Fii atent. Versetul 22. O fată, o soră să ne citească. Aha. Ok. Nevestelor, fiți supuse bărbaților voștri ca Domnului. Și acum vă rog să observați, tot ceea ce citim în text o să transpunem într-o grafică. Și grafica o să ne ajute să înțelegem textul. Pavel spune așa, nevestelor, supuneți-vă, cui? Cui să vă supuneți? Ok, bărbaților voștri, ca și Domnului sau în Domnul. Ok, o să-l punem aici pe Domnul nostru. Da? Foarte interesant. E cuvântul ăsta, supunere. E un cuvânt foarte nepopular, mai ales între femei.
Am avut situații în care surori de la biserică ziceau că au avut la coafor o discuție foarte nasoală, pentru că acolo s-au iscat discuții că noi la biserică supunem cu mână tare femeile și în cultura asta misogină din România, normal că și voi la biserică dați în cap la femei cu Biblia. Păi nu spune acolo ca femeia să fie supusă bărbatului și uite ce faceți voi la biserică. Și sărmana femeie a venit la noi la biserică să ne întrebe, frate, dar așa facem noi. De ce? Pentru că aparent, la o primă vedere așa pare, da? Deci tu trebuie să te supui soțului tău și asta basta. Ai scăpat de părinți, iată că ai dat de bărbat. Oare ce înseamnă asta? Vă rog să observați însă ce spune Pavel. Întotdeauna detaliile fac diferența în studiul biblic. Nevasta să se supună bărbatului, cum? Ca Domnului. Ajutați-mă un pic. Cum te supui tu Domnului? Când te gândești la Isus, poate te-ai botezat și ai avut momentele acelea intense cu Domnul, când te-ai întors la Domnul, când ai timpul de închinare cu Domnul. Cum te supui tu lui Isus? Obligată? Cum? De bunăvoie? Deci de bunăvoie, 2. Din dragoste, foarte fain. Deci de bunăvoie, din dragoste, o simți ca și o obligație sau ca și o onoare? Clar, onoare, nu? Ne simțim onorați să ne supunem lui Hristos. Deci Pavel spune nevestelor, la fel cum vă supuneți lui Iisus, așa să vă supuneți soților voștri. Cu bucurie, ca o onoare, ca o cinste. Ok. Dar fii atent ce spune mai departe. Versetul 22. Nevestelor fiți supuse bărbaților voștri ca Domnului, și 23 spune căci bărbatul este capul nevestei. Și o să punem aici o structură de autoritate. O umbrelă. Căci bărbatul este capul nevestei, după cum și Hristos este capul bisericii. Ok? Și aici o să punem biserica. Ce observăm? Până acum textul. Nevestelor, fiți supuse bărbaților voștri ca Domnului, nu din obligație, de bunăvoie, în dragoste, simțindu-te onorată. Da? De ce? Pentru că bărbatul este capul nevestei, după cum Hristos este capul bisericii. Apropo, ce înseamnă asta? Ce ziceți? Iisus este capul bisericii, structura de autoritate. Lider, corect. Cine a zis lider? Tu ai zis lider. Ok, super. Rămânem cu ce a zis el, o să revenim imediat. Da? Bun, hai să vedem un pic mai departe. 23. Căci bărbatul este capul nevestei, după cum Hristos este capul bisericii, el mântuitorul trupului. Și fiți atenți acum. Și după cum biserica este supusă lui Hristos, vă rog să observați, după cum biserica este supusă lui Hristos, punem aici un egal, tot așa și nevestele să fie supuse, tot așa și nevestele să fie supuse bărbaților în câte lucruri? Nu, serios? În câte lucruri? În toate lucrurile. Acum ar fi momentul ăla în care ar trebui să-ți faci așa ochii foarte mari și să zici, Raul, chiar nu înțeleg ce e aici. Ok. Hai să reluăm încă o dată. Nevestelor, fiți supuse bărbaților voștri, ok? Ca Domnului, pentru că bărbatul este capul nevestei, după cum, și observați aici egalul ăsta, după cum Hristos este capul bisericii. Și după cum biserica se supune lui Hristos în toate lucrurile, la fel și nevestele să se supună lui bărbatului în toate lucrurile. Și vă rog să observați acest egal. Ca să înțelegem relația dintre bărbat și femeie, Pavel ne duce în relația dintre biserică și Hristos. Și cele două sunt interschimbabile. Și aici fiți atenți. Uneori, când nu înțelegi, oare care e relația între biserică și Hristos? Ar trebui să te uiți la relația dintre un soț și o soție.
Alte ori, când nu înțelegi exact cum ar trebui soțul și soția să se lege, să se raporteze unul la altul, trebuie să te uiți la Hristos și la biserică. Ăsta e modelul. Ăsta e modelul. Și textul spune în toate lucrurile. Wow! Oare ce înseamnă asta? Asta înseamnă în toate domeniile din viață. Nu se referă dacă să-ți iei ciorapii albi sau ciorapii roz. Nu se referă dacă să-ți iei pâine cu semințe sau pâine albă. Acum, în toate lucrurile eu trebuie să-l întreb pe soțul meu, că așa spune Biblia. No. Georgica, pâine albă sau pâine Graham astăzi? Biblia spune să te întreb pe tine. Nu la asta se referă, ci se referă la toate domeniile, adică nu există un domeniu în viața soției, a femeii, în care să nu aibă o structură de autoritate, are o structură de autoritate. Și o să-mi spui, Raul, bun, dar și cu ce ne ajută asta? Hai să vă spun. O problemă la noi este că noi percepem autoritatea în sens negativ. Și tu ca femeie o să zici, ai, ce nașpa, eu o să am un soț care de fapt în toate domeniile e tot timpul acolo asupra mea. Dar dacă percepi autoritatea ca un lucru bun, un lucru protectiv, un lucru de protecție, pentru că așa este Hristos pentru biserică, este o autoritate bună. Aici se face diferența. Așteptați un pic și o să vedeți cum lucrurile se lămuresc și mai fain. Da? Până acum asta e ecuația noastră. Hai să vedem versetul 25. Versetul 25 e cheia. Okay? Spune așa, bărbaților, iubiți-vă nevestele, după cum, și de data asta egalul merge încolo, după cum și Hristos a iubit biserica și ce a făcut Hristos? Ce a făcut Iisus? Ok, oameni, promiteți-mi că 5 minute mai sunteți cu mine și după aia puteți arunca cu apă, pahare, ce vreți voi în mine. 5 minute să mai fiți cu mine. Ok? Merită. Trust me. Ce a făcut Iisus? Ok. S-a dat pe sine pentru biserică. Și vă rog să fiți foarte atenți acum. Acum e cheia. Da? Bărbaților, iubiți-vă nevestele. Cum? Cum să iubim nevestele? După cum și Hristos a iubit biserica. Cum a iubit Hristos biserica? Pe cruce. Ok? Și acum atenție. Între Hristos și biserică, cine a făcut primul pas? Cine a făcut primul pas? Hristos, da? Pas numărul 1. Care a fost pasul lui Hristos? Dragoste jertfitoare. Adică Hristos și-a dat literalmente viața pentru biserica lui, da? Pe urmă, ce a făcut biserica? Biserica a răspuns, a făcut pasul 2. Ce a făcut biserica? S-a supus. A zis, pentru că avem așa un Hristos, pentru că Iisus a murit pentru noi, pe vremea în care noi eram niște oi risipite, eram vrăjmași cu Dumnezeu, eram praf și pulbere. Doamne, Tu ești minunat, Te recunoaștem ca autoritatea noastră, ca păstorul nostru, da? Și biserica a răspuns prin supunere, cu bucurie, cu drag. Observi, cine face primul pas? Iisus. Cine face al doilea pas? Biserica. Ok, acum luăm modelul ăsta și aplicăm dincoace. Fii atent. Ok? Acum e secretul. Între soț și soție, cine ar trebui să facă primul pas? Ha! Fii atent. Ce pas ar trebui să facă soțul? Acel primul pas. Luând din modelul Hristos Biserica. Dragoste jertfitoare. Cum arată dragostea jertfitoare? Am avut un deștept odată în biserică, nici nu aparținea de biserica noastră și l-am tot întrebat la consilier, dar tu cum îți ajuți nevasta? Și zice el, eu mă ajut foarte mult. Vin de la lucru, mă pun pe canapea, ea se chinuie să aspire și o ajut pe ea să aspire. Da? El mergea la lucru, venea acasă, nu mai făcea nimic. Avea canapelită acută. Ea venea și ea de la lucru, cam în aceeași oră, trebuia să facă mâncare, să pregătească la copii, lucrurile pentru a doua zi, haine, să-i spele și să-i calce lui cămășile. Atenție aici. Ea era preș. Am pus aici cuvânt. Și în cultura românească, din păcate, foarte multe femei așa sunt.
Preș. Și din păcate, unii dintre voi ați văzut cum mama era preș. Și nu era ok pentru tine. Dar n-aveai ce face. Modelul biblic e un pic diferit. Între Hristos și biserică, spuneți-mi, vă rog, cine era preșul? Hristos. Și modelul biblic spune că noi, ca bărbați, noi să ne asumăm postura asta de preș. Și fii atent acum. Acum e secretul. Acum e secretul. Astea 10 secunde n-ai voie să pleci. Nici la pișu, nicăieri, da? Nu pleci. Fii atent. 10 secunde. Atunci când soțul face primul pas, soția va face al doilea pas. Care-i pasul soției? Supunerea. Care-i pasul soțului? Mă jertfesc pentru tine. Efectiv, mor pentru tine. Și când soțul are o astfel de atitudine probată practic și soția nu doar că aude asta, ci vede asta, atitudinea ei va fi, wow, ce soț am. Este autoritatea mea. Ăsta e soțul meu. Ridica pe soțul ei ca o autoritate. Pentru că vede că e ca și Hristos. Foarte tare. Ok. Acum vreau să vă arăt ceva. Următoarele 10 secunde nimeni nu pleacă. Vreau să vă arăt ceva și mai interesant. Fii atent aici. Ăsta e Tatăl, ăsta e Fiul, ăsta e Duhul Sfânt. Ok? Tatăl, Fiul, Duhul Sfânt. Fii atent. Tatăl îl proslăvește pe Fiul. Acesta e Fiul meu în care îmi găsesc toată plăcerea. De El să ascultați. Wow! Fiul îl proslăvește pe Tatăl. Fiul proslăvește pe Duhul Sfânt. Va veni altul. Mângâietorul, El vă va învăța în toate lucrurile. Dar, Doamne, Tu nu ne-ai învățat. Da, numai Duhul Sfânt e mai meseriaș. Duhul Sfânt îl proslăvește pe Fiul, pentru că e Duhul lui Hristos care proclamă pe Fiul. Tatăl proclamă pe Duhul Sfânt, Ioel 2, Duhul Sfânt proclamă pe Tatăl. Asta în teologie se numește relații perihoretice. În teologie, da? De la perihoreo. Perihoreo înseamnă a te vărsa înspre celălalt. În Sfânta Treime, nicio persoană nu spune, eu sunt extraordinar. Ci fiecare din cele 3 persoane spune, Fiul e extraordinar, Duhul Sfânt e extraordinar, Tatăl e extraordinar. Și observați, vă rog, acest cerc așa în care fiecare e despre celălalt. Atunci când tu te-ai pocăit și te-ai și botezat, tu ai spus că începi să... Ăsta ești tu. Tu. Smiley face. Tu ai spus că îl proslăvești pe Dumnezeu și Dumnezeu a zis, voi cinsti pe cine mă cinstește. Dumnezeu te proslăvește pe tine. Da? Ții minte? Ok. Soțul tău, și acum o să înțelegi cât de important ca soțul tău și soția ta să fie creștină, autentică, când soțul sau soția s-a pocăit, a făcut la fel. Îl proslăvește pe tatăl și tatăl îl proslăvește pe... Dumnezeu proslăvește pe persoana respectivă. Acum, atenție! Când voi încheiați legământ, de ce legământul e important? Legământul ăla făcut în prezența lui Dumnezeu. Pentru că voi deveniți una. Și tu spui, băi, eu nu mai trăiesc de acum înainte pentru mine. Eu trăiesc pentru Domnul și eu trăiesc pentru soțul meu. Soțul ce spune? Eu nu mai trăiesc pentru mine. Eu trăiesc pentru Domnul și trăiesc pentru soția mea. Ce observați? Căsnicia voastră intră în relațiile perihoretice ale lui Dumnezeu. Voi începeți să funcționați cum dumnezeirea funcționează. Asta e posibil. Vă zic, eu nu sunt om perfect. Clau știe, Clau e de la mine din biserică, știe că nu sunt perfect. Soția mea știe și mai bine că nu sunt un om perfect. Dar sunt un om care mă strădui. La fel și soția mea. Noi, nu perfect, dar trăim povestea asta. Trăiesc pentru Dumnezeu și trăiesc pentru soția mea. Soția mea spune, hei, pentru că văd eforturile soțului meu, văd că nu e un nemernic, văd că nu e un tip păcătos, văd că nu e egoist, ci îi pasă de mine, se sacrifică pentru mine. Eu trăiesc pentru Domnul și pentru El. Ultimul lucru, încă 10 secunde mai îmi dați. Preșul. În versiunea asta, cine este preșul? Toți, cică. Thanks. În versiunea asta, soțul zice, iubita, imaginează-ți că n-ați plătit gazul.
Foarte posibil, probabil în cazul unora dintre voi. Și frig. Și tu spui, ai, draga mea, uite, ia tu plapuma, că e frig noaptea asta. Vreau eu să fiu preșul. Și ea ce-ți spune? Ea zice, hai mă, iubire, că de 3 nopți tot tu. Uite, noaptea asta eu vreau, ia tu plapuma. Îmi dai numai un colț. Nu știu dacă înțelegi. Ideea este că fiecare se luptă pentru ca să fie el preșul. Asta și în relația biserică-Hristos. Hristos a murit pentru biserică, dar țineți minte câți martiri a avut biserica și câți oameni au fost gata să plătească prețul pentru Isus. Exact la fel este și în viața noastră. Asta revoluționează viața voastră financiară. Într-un model necreștin de relație soț-soție, fiecare zice, hai mă, acum tot numai pe țoalele tale și poșetele tale dăm bani, dă-te încolo, acum dăm și mie bani, ce mai, bărbatul nici nu-i spune ei. Da? Și fiecare e așa ca și niște hiene legate de bani. În timp ce, și vă zic asta din cazuri reale, când soțul zice, uite iubire, eu vreau ca tu să ai tot ce ai nevoie. Și cumpără ei și bluză, și pantofi, și geantă, și așa, ce crezi că o să spună ea? Pentru că îl vede pe el. Mulțumesc! Băi, în București e diferit. Hai să vă spun cum e în Ardeal, frate. În Ardeal zice, hai mă, acum tot numai mie mi-am luat, acum să-ți luăm și ție. A? Ce frumos ar fi, zice fratele. Dă coate la soție, vezi, mă? Nu, dar chiar asta e. Hai să atingem o cordă un pic sensibilă. Legat de sex. Pentru că sunteți adulți, sunteți mari, hai să vorbim un pic despre asta. Ce înseamnă sexualitate în lume? Ce produce pornografia și foarte, foarte, foarte mulți colegi, prieteni de-ai voștri, știți, n-au nicio treabă, consumă pornografie soft, hard, de toate felurile, la greu. Ok. Ce produce asta? Ajung oameni în căsătorie și percepția este, tu, iertați-mă, țineți-vă bine, ești o bucată de carne pentru mine. Tu faci ce vreau eu. Tu, altfel mă duc la prostituate sau mă duc la altcineva. Hai să tratăm lucrurile matur. Nici nu vă dați seama, ca pastor, de câte ori aud astfel de lucruri. Ce se întâmplă însă într-o căsnicie care întruchipează modelul Hristos-Biserica? Fii foarte atent acum. Focalizarea ta în sexualitate ca bărbat nu ești tu. Focalizarea ta este ca soția ta să fie împlinită. Și când soția ta este împlinită, ea va răspunde. Ea a fost creată să răspundă. Și modelul ăsta îți demonstrează. Pentru că focalizarea ei va fi ca soțul să fie împlinit. It's all about the other. Are sens. E foarte fain. E modelul ăsta. Dar ultimul lucru pe care am vrut să vi-l arăt este ăsta. O să șterg cuvântul preș și vreau să fiți atenți. 1 Corinteni 11:3 spune așa: Dumnezeu, ăsta e simbolul din greacă, teta, pentru Dumnezeu, este capul lui Hristos. Hristos este capul bărbatului, bărbatul este capul femeii. Efeseni 6 ne spune că bărbatul și femeia sunt cap peste copilași. Păi stai puțin, Raul, vrei să spui că înaintea lui Dumnezeu bărbatul e mai valoros decât femeia? Nu, Biblia nu ne învață asta deloc. Galateni 6 ne spune că Hristos a murit și pentru bărbat și pentru femeie. Același sânge curat și sfânt s-a vărsat și pentru un băiat, s-a vărsat și pentru o fată. Băieții nu sunt mai valoroși decât fetele. În Imperiul Roman, da. În Imperiul lui Hristos, nu. Păi atunci despre ce e vorba aici? Vă rog să fiți foarte atenți. Aici e vorba de funcție. Și ca să înțelegeți, fii atent. Fii atent. Hristos este numit Marele Preot. Marele Preot. Ce înseamnă un preot? Un preot duce oamenii în prezența lui Dumnezeu și îl duce pe Dumnezeu în prezența oamenilor. Asta face un preot. Îi duce pe oameni înspre Dumnezeu și îl duce pe Dumnezeu înspre oameni. Și ăsta e Marele Preot, ăsta e Hristos. Dar vă rog să observați că bărbatul este micul preot. Hristos Marele Preot, bărbatul e micul preot, într-o căsnicie, da? Și bărbatul are același rol,
să ducă familia în prezența lui Dumnezeu, să-L aducă pe Dumnezeu în prezența familiei. E mișto. Nu înseamnă că dacă tu, ca femeie, ești colerică, poate ai învățat management, poate ești super mișto în tot ceea ce înseamnă resource management, chestii, tot. Nu înseamnă că, păi da, nu mă știi, acum ai spus că nu, eu trebuie să ascult de el. No, și el îi moflă. El nu știe. Ce să facem cu banii? Păi eu nu știu. Nu, da? Biblia spune ca tu să conduci. Nu înseamnă că tu nu poți să conduci. Aici, în primul și în primul rând, conducerea sau autoritatea bărbatului este o autoritate spirituală. O autoritate spirituală. Ca să înțelegeți puțin mai bine, țineți minte când Eva greșește. Pe cine i-a la rost Dumnezeu? Pe Adam. Ții minte? Adame, unde ești? Nu spune, hei, Eva, ce ai făcut, Mikey? Nu zice asta. Un alt exemplu în Biblie. Avram și Sara. Când Sara a râs, era în cort, a râs la promisiunea lui Dumnezeu. Dumnezeu a promis că peste un an de zile veți avea un copil. Și ea a râs. Cu alte cuvinte, a luat în derâdere profeția lui Dumnezeu. Pe cine i-a la rost Dumnezeu? Pe Avram. Avrame, Sara a râs. Foarte interesant. Când ceva merge nasol în familia ta, cu soțul tău, cu soția ta, Dumnezeu, în primul și în primul rând, vorbește cu soțul. Modelul acesta se vede în Vechiul și Noul Testament. Uitați-vă până și la Maria. Da, Dumnezeu se descoperă Mariei, dar mai apoi la gestionarea lucrurilor tot timpul stă de vorbă cu Iosif. Îl trezește noaptea în vis, legat de fuga în Egipt, după aia revenire, etc., etc. De ce vă spun asta? Ca să înțelegeți că soțul este chemat în primul rând să fie o autoritate spirituală, nu neapărat managerială, cu banii, nu neapărat cu... Nu, dar soția întotdeauna va ține cont de soțul ei. Da? Are sens? Ok. Foarte important. Relația soț-soție se inspiră din relație biserică-Hristos. Da? O să mă opresc aici dacă sunt întrebări. A fost interesant? V-am zis că e interesant. Și v-am zis că asta o să fie totdeauna în Efeseni 5 în Biblia ta și aici nu e vorba de Harvest Arad, nu e vorba de Raul, e vorba de Efeseni 5 și, apropo, hai să închidem cercul. Acum înțelegeți ce înseamnă supuneți-vă unul altuia? Hristos s-a supus bisericii atunci când s-a făcut jertfă și a murit pentru biserică. Biserica se supune lui Hristos. Unul altuia. Orice femeie va căuta să se adăpostească la umbra unui bărbat puternic. Am găsit citatul ăsta undeva. Gândiți-vă și în lume, acele domnițe, știți voi cum arată acele domnițe care se adăpostesc la umbra unor bărbați care au gipane, bani mulți sau mușchi mari. De ce fac asta? Pentru că există ceva în orice femeie de a căuta să se adăpostească la umbra unui stejar, unui stânci. Și modelul acesta nu vorbește nimic că trebuie să ai gipane și mușchi și bani. Și trebuie să ai altceva. Să ai o tărie spirituală, să fii un preot spiritual, o integritate, o chestiune de caracter. Că arăți bine, că ai fost și la sală, că ai reușit să fii smart și să-ți aduni și niște bănuți. Toate astea sunt super ok. Dar, fetelor, când căutați un partener, nu vă uitați doar la lucrurile astea. Astea se duc. Astea nu o să vă aducă nicio fericire a doua zi sau a doua lună. Dar când îl vezi pe soțul tău, că nu e perfect și a devenit ca și Hristos, e un proces de o viață, dar îl vezi că e acolo, îl vezi că se străduie, îl vezi că e autentic în Domnul, asta va fi cea mai mare garanție pentru tine, că vei fi o femeie împlinită. Dar și copiii tăi. La fel, băieților, întrebarea este, Hristos a murit pentru biserică. A murit pentru toți cei ce au crezut în El și l-au urmat pe El. Tu ce fel de fată îți vei alege? O fată care e autentică, e reală, are acel ceva să înțeleagă Evanghelia, perspectiva lui Dumnezeu, cu care poți construi ceva sau nu?
o să mă opresc aici. Alex, dacă sunt niște întrebări sau dacă vrei să mai interacționăm puțin. Odată, ar fi foarte fain să facem materialul un pic mai pe larg, poate o mini-conferință de 2-3 ore pe sesiuni, pentru că lucrurile sunt un pic mai complexe. Da. Da, mi-au fost groaze de parcări, frate. Da. Te rog frumos. De exemplu, să zicem că tu ca băiat, să zicem că te uiți după o fată care este necreștină. Dacă tu ca băiat, să zicem că ești format creștin, adică ești foarte, să zicem că tu știi lucrurile astea prezentate aici, despre cuplu, despre feminitate sau alte lucruri. Să zicem că tu privești la o fată care e necreștină, dar ai ca scop să nu mă căsătoresc cu fata respectivă până când nu mă asigur că o să pot să-i formez, să zicem, o anumită bază teologică sau o bază Ce-mi place întrebarea ta. Este... Termină-ți tu întrebarea și după... Abia aștept să sar pe tine. Ia zi. Adică, să zicem că nu hotărăști să faci pasul căsătorie până când nu te asiguri foarte mult că fata respectivă, să zicem, a fost prin tabere sau chiar, nu știu, e membru la biserică sau botezat, dar mai mult decât chestia asta. Adică până când nu te uiți la ea și privești că, ok, pe lângă faptul că a fost în tabără sau la conferință sau la evangelizări, a înțeles partea, de exemplu, lucruri similare cu astea. Atunci, de exemplu, fata respectivă este creștină sau necreștină. Adică e fata necreștină care a trecut prin 2-3 ani de lucruri de genul, similare cu învățăturile pe care le Așa de bine ai început. Acum, pe final, ai mai complicat-o. Dar am înțeles întrebarea ta. Adică care este statutul unei fete necreștine, Da. trecute prin 2-3 ani de materiale respective și după vreme 2-3 ani mare. Da. Și după se pune problema decizia căsătoriei, când Da. are mintea formată cu lucruri de genul acesta. Întrebarea ta e foarte bună și sunt foarte, foarte mulți băieți care se frământă cu treaba asta. Dar și fete. Aș vrea să încep de aici. Am avut cazuri în biserică în care o fată creștină din biserică a găsit un băiat necreștin, foarte fain tipul, și a mers pe varianta eu vreau să-l aduc la Domnul. Și asta a făcut. I-a zis de la început, vezi că nu mă căsătoresc cu tine, nici nu mă culc cu tine, până ce tu nu ajungi să fii un creștin autentic. Atâta eu trebuie lăsat. Lovitură. Și vreau să știți că s-a întâmplat și povestea a ieșit bine. Nu. Asta a fost un caz. Numele este Bea, numele lui este Vlad. Vlad acum este liderul nostru de tineret. Tipul e trăznet, e super. Și acum tu o să-mi spui, deci se poate. Este o excepție, pentru că pe de altă parte aș putea să vă spun nu zeci, ci în 14 ani cât am fost pastor de tineret, sute de cazuri care au ieșit praf. Da? Și să-ți explic. În primul și în primul rând, eu am trecut pe acolo. Aveam undeva la 17 ani, am început să mă gândesc și eu, ce fain ar fi o relație, și am văzut o fată super frumoasă, super isteață, super smart, toate erau super. Există o singură problemă. Nu era creștină. Dar era, cum să spun, moral, era o fată cum se cade. Și eu atunci, printr-o viziune dumnezeiască, am zis, știu ce am de făcut. Voi face evangelizare. Am descoperit chemarea spre evangelizare. Băi, am chemat-o la biserică. M-am rugat. Tu știi cât m-am rugat pentru ea? Când făcea la chemarea, eu mă rugam și mă uitam să văd dacă iese în față. Rosteam numele Domnului. Foaie. Am postit pentru ea. M-am rugat pentru ea. Am plâns pentru ea. Bă, a fost nebunie. Până ce Domnul nu i-a vorbit ei. Fata nu s-a pocăit. Mi-a vorbit mie. Pentru că mi-am dat seama că sunt un ipocrit. Din cele 4 fete, era un cer de prietene, eu nu vreau să prezint Evanghelia la niciuna dintre celelalte. Numai la ea.
Înțelegi? Sunt băieți care zic, băi, dar eu vreau să fac evangelizare și vreau să întorc la Domnul, dar de ce nu vrei să le întorci la Domnul și pe prietenele ei? De ce de ale nu-ți pasă? Știi? De ce? Pentru că acum ideea. Tu nu o vrei pentru Hristos. Tu o vrei pentru tine. Auci. Și când faci asta, tu nu ești corect, biblic. De aceea, o astfel de chestie e ca și când spune atunci Domnul Iisus, casa zidită pe nisip. Ea nu ține. Hai să spunem că fata chiar se botează. Dar dacă autentic în inima ei nu există credință mântuitoare, nu există o viață schimbată, nu există naștere din nou, pe tine nu te ajută. Noi toți plecăm acasă ale noastre. Tu trebuie să te întorci acasă cu ea. Știi de ce? Pentru că dacă inima ei nu se schimbă, tu ai în casă, hai să spun, tu te culci cu o persoană care nu are nimic cu Dumnezeu. Are eticheta, s-a botezat chiar, dar nu este mântuită. Și când nu e mântuită, hai să spun un lucru, nu are parte de transformarea lui Dumnezeu în viața ei. Odată mintea ei, ea nu o să înțeleagă lucrurile, ochii ei, ea nu o să vadă lucrurile cum le vezi tu. Nu o să-ți educe copiii în felul în care cuvântul lui Dumnezeu spune. Ea nu trage la coruța împărăției, ea o să tragă înspre alte direcții. Știu pentru că am văzut treaba asta întâmplându-se. Oameni care într-un final au forțat ca cineva să se boteze, au venit între noi, s-au botezat, ok, au dat toate răspunsurile bune, au făcut toate mișcările bune, dar după un timp au divorțat pentru că persoana respectivă a început să o înșele pe asta. Înțelegi? Zi. Mă gândesc că, adică, eu mă refer mult în spatele botezului sau ideii de membralitate în biserică. Adică astea sunt niște lucruri, să zicem, publice, de mărturia credinței. Eu, ca băiat, să zicem că mă uit mult, adică am mintea formată, să mă uit la o fată mult după botez sau lucrurile publice, adică că vine în tabere, că alte lucruri. Și să spunem că, ok, eu nu mă opresc când o văd pe ea să zicem, ok, că e botezată, că vine în tabere, că nu știu ce, și chiar și după căsătorie continui procesul de apropiere împreună de Dumnezeu. Adică mă refer că nu, adică era, mai mult mă refer la întrebarea că dacă acea fată, să zicem că a trecut înainte de căsătorie prin o grămadă de, să zicem, procese de integrare în biserică sau așa, fata aia mai este, adică fata respectivă mai poate să fie considerată necreștină. Dacă eu, ca băiat, am viziunea că chiar și după căsătorie să investesc în ea la fel. Întrebarea ta e foarte bună. Răspunsul este tot printr-o întrebare. Când devine o persoană creștină? Când trece prin multe tabere, când începe să fie integrată în diferite cercuri eclesiale, bisericești, sau când persoana aceea are o experiență personală, reală, autentică a nașterii din nou, care pe urmă se vede printr-o schimbare a vieții ei, o schimbare mentală, emoțională și a trăirii ei. Tu poți să treci prin multe cursuri, tu poți să introduci în multe cercuri, poți să fie parte din biserică. Important este ca inima ei să fie transformată. Să aibă loc nașterea din nou, care să se manifeste mai apoi prin botez, dar un botez real, autentic, nu o scamatorie, da? Și în condițiile astea, după naștere din nou și botez, e o persoană cu care te poți căsători. Altfel îți furi tu căciula. Da, asta era mai mult întrebarea mea. Cam când putem să definim statutul de creștinătate a unui băiat sau unei fete care nu vine din biserică? Da. Și răspunsul este cel biblic. Cine va crede și se va boteza, va fi mântuit. Deci credința și botezul merg mână în mână și de aceea noi, de exemplu, nu căsătorim persoane care nu sunt botezate la o vârstă adultă. Și acolo încercăm să fim foarte atenți. Am avut câteva cazuri în care am știut de departe că băiatul sau fata vine să se boteze numai să fie cu altcineva și nu am botezat o astfel de persoană. Pentru că it's not fair. Știi? Întrebarea ta e foarte bună. Răspunsul este, hai să nu ne furăm căciula. Pentru că pe tine, într-un final, în următorii 60 de ani din viața ta, nu o să te ajute. Știi? Povestea asta funcționează doar dacă sunt doi oameni autentici în poveste. Altfel nu funcționează. Da, foarte bună întrebare. Bun! Te rog.
Wow. Da. Foarte, foarte grea întrebare. Asta depinde mult de biserică. Dacă biserica este una în care astfel de lucruri nu se discută și oarecum ăsta e status quo, așa stau lucrurile, așa sunt ca majoritatea căsătorilor și sunt biserici tradiționale în care, din păcate, așa stau lucrurile. Femeia e făcătoare de copii și taci și, cum a fost odată un frate la noi la țară acolo, a fost tras deoparte de comitet, frate Ilie, de ce o bați pe sora Ievuța? Și fratele a zis, frate, dar nu zice acolo în Biblie femeia să se teamă de bărbat? Cum să se teamă dacă nu o bați? Înțelegi? Deci oameni care cu Biblia înainte promovează gândirea asta. Acolo nu prea ai foarte multe lucruri de făcut. Însă într-o biserică de tip vertical, într-o biserică în care cultura, ceea ce înseamnă viață de familie, este reașezată, reinterpretată după Scripturi și se vorbesc despre lucrurile astea deschis, acolo există speranță. Acolo o astfel de familie ar trebui interacționat cu ei, fie prin grupul mic, fie echipa de conducere, să povestească cu ei. De exemplu, noi avem grupurile mici. Toți suntem în grupuri mici și acolo astfel de situații ies la iveală și oamenii pot să vorbească în viața acelei familii. Asta văd eu. Nu știu, Alex, dacă tu în contextul vostru vezi altceva, dar într-o biserică unde lucrurile sunt așa, nu prea poți mișca. Dar uite, îți dau și un verset. Este un verset în 1 Petru 3, care oarecum ne ajută. Ce ar putea să facă o astfel de femeie care ia-i preșul tot timpul? Tot astfel, 1 Petru 3 cu 1, nevestelor, fiți supuse și voi bărbaților voștri, pentru că dacă unii nu ascultă cuvântul, deci sunt unii care fie sunt necredincioși, fie sunt creștini, care de fapt se dau creștini, dar nu sunt creștini autentici, să fie câștigați, fără vorbe, prin purtarea nevestei lor. Deci, într-un astfel de context, purtarea acelei femei, spune textul, e vital. Încurajarea ta ca prieten ar fi, 1, opțiunea nu e divorțul, decât dacă există doar foarte puține motive pentru un divorț biblic. Da? Una dintre aceste motive este infidelitatea, preacurvia. Da? Care e diferența între curvie și preacurvie? Păi, cum a zis un frate, da, eu nu sunt cu preacurvia, numai cu un pic de curvie. Nu-i prea. Păi nu e asta diferența. Îți două cuvinte în textul grecesc. Curvie termenul este pornea, înseamnă orice necurăție sexuală. Preacurvie înseamnă moihene, sau este cuvântul moihene, care înseamnă infidelitate față de partenerul cu care ești căsătorit. Deci preacurvie se referă în contextul căsătoriei, știi? Și atunci, într-adevăr, unul încredincios poate să divorțeze când celălalt e tot timpul pe arătură. Știi? Ce ai putea tu să faci? Păi, foarte mult. Tu poți să o sprijinești, poți să o încurajezi, poți să te rogi cu ea și poți să o încurajezi nu spre divorț sau să se detașeze de el, ci să se lupte pentru el. Cum? Dacă nu întotdeauna cu gura, atunci cu purtarea ei, cu mărturia ei. Avem un exemplu foarte tare. În fiecare an, când avem premarital, avem toate cuplurile care vor să se căsătorească, trecem prin 1 Samuel 25. Acolo este povestea lui Abigail și Nabal. Nabal era un tip rău, un patron foarte bogat. David a avut grijă de turmele lui un an întreg și după un an întreg trebuia să vină oamenii lui David să primească plata. Și Nabal nu le dă nimic. Nu le dă nimic. Și David se supără așa de tare încât ia 600 de soldați și merge să-l distrugă. Abigail era o femeie foarte frumoasă și foarte deșteaptă. Și Abigail era căsătorită cu Nabal, nu era o căsătorie fericită, tipul era un nemernic, era un nebun, Nabal asta și înseamnă, nebun. Și imaginați-vă că tot ceea ce trebuia să facă femeia asta, să-și facă popcorn, să se ducă sus pe un deal și să se uite la serial, Netflix. David contra Nabal. Când vine David cu 600 de inși și îl taie în bucăți pe ăsta. Și din ziua aceea ea era liberă.
Dar Abigail nu face asta. Ideea e următoarea. Abigail se luptă pentru căsnicia ei, chiar dacă căsnicia ei era nefericită și nebună. Se luptă pentru ea. Într-un final, Nabal tot pierde din cauza nesăbuinței lui și așa lucra Domnul și Abigail se căsătorește cu David. Happy end. Ce vreau să spun este ca prietena ta să-și facă partea ei atâta timp cât Dumnezeu îi dă putere și să facă lucrul ăsta și dacă persoana respectivă cu care ea este căsătorită într-un final cade, el va cădea din nebunia lui. Dar Dumnezeu are lucrurile sub control, știi? Tradițională și starea căsniciei nu iese în flagrant, adică el nu o bate, nu o maltratează, nu-i vorbește urât, ci numai așa cum sunt multe alte contexte, nu, el e necioplit și nu are grijă de ea și nu investește în ea, nu poți să faci mare lucru, pentru că celelalte 300 de familii sunt așa, înțelegi? Dar dacă sunt aspecte de abuz emoțional, abuz fizic, chiar păcate, infidelitate, acolo ea trebuie să apeleze la autoritățile bisericii. Are sens ce zic? Ok. Deci aici ar fi. Bine, dragilor, cam aici ne oprim. Cu speranța că au fost idei interesante, mai ales asta, v-am zis că e fain. La terminare chiar te încurajez să faci o poză. Și mi-ar plăcea, într-adevăr, în perioada următoare să facem poate o mini-conferință pentru tineri și familii căsătorite și să trecem prin pachetul complet, pentru că e foarte fain. Pot să zic o rugăciune? Super. Hai, ne ridicăm, că am stat destul pe scaune. Doamne Dumnezeul nostru, ne smerim sufletele în prezența Ta și, Doamne, ne așezăm inimile în fața tronului Tău, recunoscând că Tu ești Dumnezeu. Tu ești o autoritate desăvârșită, ești o autoritate bună peste viețile noastre și, Doamne, nimeni nu ne obligă să ne supunem Ție. De aceea, Doamne, învățând de la Tine, învățând de la felul în care Tu, Doamne Iisuse, ai murit pentru biserica Ta, mă rog ca toate surorile mele de aici, toate fetele de aici să fie fete înțelepte, să fie femei înțelepte. Mă rog, Doamne, să nu-și dea inima, să nu-și dea sufletul, mintea, trupul atât de ușor la oricine, ci să se păstreze pentru acele persoane, pentru acei bărbați care sunt asemenea lui Hristos și care au acel ceva, gata să se sacrifice pentru ele, nu doar stând în ploaie cu flori sau tot felul de lucruri din astea înainte, ci având acel spirit al sacrificiului tot timpul și întruchipând pe Hristos. Mă rog pentru băieți aici, Doamne, mă rog să crească fizic, mă rog să crească mental, emoțional, spiritual, tot mai mult în asemănarea lui Dumnezeu, să devină preoți buni. De aceea, Doamne, ajută-i să nu fie pripiți, să se bage în relații până ce ei nu știu să păstorească, să fie preoți peste acea relație. De aceea, Doamne, dă-le acel calibru de preoție și mă rog, Doamne, să-i binecuvântez pe toți tinerii de aici într-o lume întunecată, ajută-i să fie o întruchipare a acestui model Hristos Biserica. Te iubim, te binecuvântăm și îți mulțumim că ne-ai dat voie să avem părtășia asta împreună, chiar dacă a fost un pic mai greu. Amin. Super, măi, vreau să știți că vă admir foarte mult pentru că în condițiile astea de căldură ați rezistat foarte fain. Mulțumesc frumos că mi-ați dat voie să vă slujesc. Domnul cu voi, sperăm că v-ați simțit bine.